Salut! Cosmin mă numesc și vreau să vorbesc puțin despre mentalitatea tipică a șoferului de BMW. În primul rând, cu totul că toți avem dreptul să ne exprimăm liber, vreau puțin să discut de ce cred că sunt și în măsură să-mi dau cu părerea. În martie 2021 am achiziționat un BMW M3 G80 nou-nouț cu cutie manuală. Locuiesc în Germania, în Wolfsburg, și consider că este foarte important să ai și o mașină care să îți permită să discuți despre această mentalitate. Nu vreau să-mi dau cu părerea despre BMW-uri fără să fiu posesor de BMW. Ca să exclud din start orice fel de discuții legate o înclinație anume spre marca BMW, vreau să menționez că înainte de M3 am avut un Honda Civic Type R FK8, iar în iunie anul acesta, dacă merge totul bine și mașina este livrată la timp, o să fiu posesorul unui Porsche Cayman GT4 cu cutie manuală. Deci excludem din start că sunt un fanatic al mărcii BMW. Puteți să vedeți și pe site-ul meu de Instagram, cred că am peste 30 de poze în care mă puteți vedea la volanul diferitor mașini, diferitor mărci. Haideți să discutăm despre pasionatul de BMW. Undeva în urmă cu aproximativ 8 ani de zile am avut un BMW E46, un 318i cu cutie manuală și mi-aduc aminte următoarele lucruri despre această mașină. În primul rând, mașina era wow pe vremea aceea, mai ales că veneam de pe un Matiz. Știu că BMW-ul, ca și Apple, îți aduce un statut puțin mai aparte. M-am bucurat foarte tare să învăț să conduc o mașină cu tracțiune spate. Am fost în mai multe concedii cu mașina, am fost la munte, am fost la mare, am făcut naveta la Brașov. Pe vremea aceea locuiam în Timișoara, dar lucram în Brașov. Știu că eram foarte des tentat să mă iau la trântă și să măsor puterile mașinii cu alți posesori de mărci premium, desigur Audi, Mercedes. Tot atunci mi-am dat seama că aveam clar o frustrare legată de caii putere, deoarece Matizul nu avea cai. Am lucrat foarte mult să-l fac frumos. Știu că una dintre cele mai plăcute amintiri a fost DVD playerul Pioneer pe 2 din, care am reușit să-l încadrez foarte frumos în bord. Și a fost, dacă mi-aduc bine aminte, și prima mașină pe care am avut un filtru de aer sport. Părțile negative. Matizul nu a avut nicio problemă în 114.000 de kilometri. BMW-ul, mai tot timpul când îl conduceam sportiv și îl călcam, mă refer foarte des redline, se aprindea câte un martor în bord, martor care mă costa întotdeauna câteva sute de euro. Știu că pe vremea aceea am băgat într-o mașină care valora 7-8 mii de euro, undeva peste 3 mii de euro. Sincer să fiu, raportat la banii investiți în mașina respectivă versus valoarea mașinii, nu mi-am dat seama la vremea respectivă, dar am făcut o investiție care nu își prea avea rostul. Următorul subiect. Skill-ul șoferului de BMW. Consider că un M3 G80 cu cutie manuală, care este rear wheel drive only, deci doar tracțiune spate, redă cel mai bine esența mărcii BMW și este pentru mine singurul BMW pur rămas în anul 2022 care îl poți achiziționa. Această mașină trebuie condusă cu un anumit respect. Și aici mă refer foarte clar la faptul că o să-ți dai seama când accelerezi prima dată cu această mașină pe UD, fie că ești în modul Sport Plus sau în M-Dynamic Mode, de ce BMW include un mini-training de conducere înainte să-ți predea mașina. Numai așa ca și fapt divers, și Porsche nu-ți predă mașina până nu faci
în cazul meu pe Hockenheimring, 4 ore de conducere, cred că nu e defensivă, cred că e o conducere tipică pentru o asemenea mașină sport, o să văd. Tot atunci îți dai seama de ce BMW, abia după ce faci revizia de 2000 de kilometri, îți dă puterea totală a motorului sau îți dă acces la puterea totală a motorului. Și tot atunci îți dai seama de ce foarte multe M-uri noi, abia scoase din reprezentanță, ajung într-un copac. Pur și simplu e o mașină care trebuie să o respecti și trebuie tot timpul să ai trebuie să ai un mod de a conduce care să fie tot timpul adecvat stării șoselei. Mașina are grip foarte bun, dar necesită un anumit grad de maturitate și respect. Am condus foarte multe mașini automate, X-Drive, 540, XD, X5M, X6M, Audi S4, S5, A5, A6, toate peste 250-300 de cai putere. Și indiferent de marca mașinii, când vorbim de o cutie manuală și tracțiune spate, vă rog să mă credeți pe cuvânt că este o diferență colosală între a conduce ceva gen un M3 manual spate versus un 540 XD, care și acela are 320 de cai, dar este X-Drive și este automat. Cu un M3 să scoți un timp perfect însemnând optim, 0 la 100, 50 la 100, chiar 100 la 200, cu totul că după 100 nu mai e chiar așa un challenge, trebuie să te concentrezi, trebuie să reacționezi. Cu un 540 XD pui pedala jos, o lași jos și mașina face totul pentru tine. Știu, designul noului BMW M3 este discutabil. Până la urmă vă pot spune sigur că am mulți prieteni care la început au zis oh my god, cum arată în poze, l-au văzut în realitate, între timp au ajuns chiar să-l placă. La fel și greutatea mașinii, multă lume vorbește despre M3-ul nou, vai, are aproape 1800 de kg. Da, foarte adevărat, dar are și o tracțiune senzațională pentru puterea care o are și doar punte spate. Și până la urmă vorbim de poate două criterii, în cazul meu care mă interesează, timpul 100 la 200, 9.2 secunde am scos pe Draghi, deci date de GPS, iar un M4 Competition a scos pe Nordschleife 7 minute 30. Nu cred că este cazul să mai vorbim despre performanțele acestei mașini. E acolo sus de tot și are un potențial de tuning enorm, acest nou motor S58. Statutul șoferului de BMW. Am făcut parte din primul val de posesori de M3 G80 care au primit mașinile. Am primit mașina undeva pe mijloc de martie. Știu că dealerul m-a rugat să las mașina în reprezentanță încă 1-2 zile în plus. Au venit foarte mulți oameni care au vrut să o vadă în realitate. Primele 2-3 luni, în fiecare peco, când alimentam, când eram la un semafor, când eram într-o parcare, veneau foarte mulți oameni, entuziaști ai mărcii sau nu, să vadă mașina din față, să vadă cum arată versus poze, să-mi pună întrebări despre mașină. Am cunoscut o tonă de oameni cu care m-am și împrietenit ulterior, care mă opreau pe șosea să se uite scurt la mașină sau la întâlnirile care le aveam cu diferiți entuziaști de mașini, unde desigur că erau și BMW-uri, întotdeauna aveam un loc rezervat foarte în față, unde să parchez mașina și toată lumea se bucure de ea. Sunt genul de om care cu cea mai mare plăcere împart plăcerea de a avea un M3 și cu alții, tocmai de aia mai tot timpul ofer, desigur, fără să exagerez, să pun viața nimănui în pericol, runde cu mașina, câte 2-3 persoane, mergem câțiva kilometri, le arăt cum se simte mașina în modul confort, cum se simte pe modul Sport Plus sau M-Dynamic Mode, le arăt ce fel de accelerări este capabilă. Pur și simplu le permit oamenilor să se bucure împreună cu mine de această mașină. Pot să vă spun că la fel de adevărat a fost că pe vremea când am cumpărat Type R-uri FK8,
a fost printre primele livrate din România și pe bune nu a fost nicio diferență. La fel, oriunde apăream cu Type-R-ul pe vremea aia, mă oprea lumea, se uita la ea, îmi punea întrebări, veneau copii cu bunicii să se uite la mașină, Type-R-ul atrăgea copii într-un mod fenomenal. Nu este vorba de marcă, este vorba pur și simplu de o mașină mai deosebită, care are un anumit renume, care are un design mai deosebit, fie că este un BMW, fie că este un Type-R, fie că este un Porsche, va atrage la fel și îți va conferi la fel un statut mai deosebit. Sentimentul care l-ai la volanul unui BMW M3. Și aici chiar trebuie să explic că din punctul meu de vedere, dacă conduci un 320 diesel, dacă conduci un, 530 diesel, 540 diesel, nu poți compara direct cu ce înseamnă să conduci un M3. Nu vreau să jignesc pe nimeni. Dacă aveți ocazia să conduceți o asemenea mașină, vă invit să o faceți. În siguranță, desigur, aveți nevoie de timp să vă obișnuiți cu o asemenea mașină. Și după puteți să îmi spuneți dacă am dreptate sau nu. Ca și idee generală. Fie că ești în oraș, fie că ești pe național, fie că ești pe autostradă, sentimentul care l-ai la volan e de putere. Totul se face cu o ușurință dezarmantă. Da, foarte adevărat, când mergi pe autostradă, ai șanse să întâlnești o mașină gen Lamborghini sau Ferrari care să fie mai rapidă ca tine. Dar oameni buni, locuiesc în Germania și văd foarte, foarte rar pe autostradă mașini din categoria care să poată provoca la un duel M3-ul. Realitatea este că majoritatea oamenilor au mașini care au undeva, între 150 și 180 de cai, după care vin cei puțini care au mașini între, 250 și 350 de cai și după aia vin cei extrem de puțini care au mașini de peste 500 de cai. Numai așa ca și fapt divers, am pus pe dyno M3-ul, are 517 cai reali, nu are 480, tipic pentru BMW care minte grosolan în jos cu cai. Bun. Haideți să vorbim puțin despre perspectiva de la volan, fiindcă ăsta e un subiect care vreau să-l discut puțin mai în detaliu. Vreau să înțelegeți că o mașină normală, și aici o să iau o mașină care am condus-o și eu, un Ford Focus 1.5 turbo de 180 de cai cu cutie manuală, are nevoie de 32 de secunde să ajungă de la 100 la 200 pe GPS. Type-R-ul FK8 avea nevoie de 12,9, M3-ul are nevoie de 9,2 secunde, iar Cayman GT4 manual are nevoie de 8,6. Încercați să numărați sau mai bine vă pun eu un timer pe ecran să vedeți ce înseamnă o diferență de 23 de secunde. Asta a fost doar diferența de timp. Focus este de 180 de cai versus M3. În cât timp ajunge M3-ul mai repede de la 100 la 200? Este enormă diferența. Pur și simplu este enormă. Acum, haideți să vă explic și diferența practică de perspectivă, fiindcă cifrele nu spun tot. Imaginați-vă că mergeți cu Focusul la 180 de km pe oră pe o autostradă nelimitată în Germania, pedala la podea, vreți să depășiți mașina din dreapta care merge și ea cu 180 de km pe oră. Focusul la acea viteză nu mai accelerează foarte tare. Rămâi cu pedala jos și aștepți să accelerezi încet, încet să treci de mașina din dreapta. Din spate apare ca un blitz, și chiar ăsta e sentimentul, un M3. Care îți frânează aproape până în portbagaj, de te sperii, ce se întâmplă, trece prin mine, te gândești, iar un maniac, un șofer tipic de BMW, care începe să și blițeze,
poate îl vezi că se și agită un pic în spatele tău, tu rămâi pe accelerație și după un timp finalizezi depășirea. Începi să te repliezi pe banda din mijloc, să zicem, de pe autostradă, moment în care M3-ul aproape a și trecut pe lângă tine și până te-ai repliat pe bandă, deja se îndepărtează într-un ritm foarte alert. Ăsta e sentimentul care îl ai la volanul unei mașini de 180 de cai, făcând o manevră la 200 de km pe oră. Perspectiva din M3. Mergi liniștit cu 250 de km pe oră și chiar nu exagerez când spun că mergi liniștit. Brusc îți apare o mașină în față care depășește altă mașină și merge foarte încet. Dai în frână tare și te gândești de ce dracu merge cu 120 de km pe oră pe zona asta de nelimitat. Te uiți în bord și chiar mi s-a întâmplat de multe ori, te uiți în bord și vezi că merge cu 180. Te gândești, hai că nu merge chiar așa de încet. Dar vezi că nu accelerează. Te uiți în dreapta și te gândești, aș avea nevoie de 2-3 secunde să-i depășesc pe toți pe dreapta și să-mi continui drumul, dar normal că nu o faci. Și aștepți, și aștepți, și aștepți, și aștepți. Îi mai și dai câteva blițuri că te gândești că poate n-a văzut că ești în spatele lui. Până la urmă se dă la o parte, pui pedala jos și cu o ușurință dezarmantă ai trecut pe lângă el, ajunge are la 250 și surpriză, în fața altă mașină care merge cu 180 pentru care trebuie să frânezi foarte tare. Mai băgăm în ecuație încă o perspectivă. Bunul meu prieten și coleg Iesco are un 540 XD G30. E o mașină de 320 de cai, e la BMW-ul numărul 3 sau 4 și vreau să înțelegeți că este și singurul care a condus M3-ul meu. A fost, ca zic așa, un cadou de ziua lui. I-am dat să conducă mașina. S-a acomodat 3-4 km cu mașina, după care a călcat-o. Era ușor umed pe jos, toamnă, frunze. Reacția lui mi-a spus tot, ce mi-a și confirmat după aceea. Enormă diferența între X-Drive și Rear-Wheel Drive la o asemenea putere. Mi-a zis că pur și simplu mașina derapa în toate direcțiile pe șosea. Mod Sport Plus, nu M-Dynamic Mode, nu DSC Off. Electronică full pornită. Da? Foarte greu de dozat puterea. Trebuie să vă imaginați că acest motor biturbo, chiar dacă e extrem de liniar, pe bune are pe dyno undeva în jur de 630 de Nm. Împinge foarte tare. Și este o mașină unde trebuie non-stop să te gândești foarte bine ce faci, mai ales în asemenea condiții de aderență. Versus X-Drive, unde pui pedala jos și merge. Deci vorbim de un șofer foarte experimentat care a avut mai multe BMW-uri puternice. Înainte a avut un 530, care era rear-wheel drive only, tot G30. Da? Deci nu vorbim de un șofer care conduce o mașină de 100 și ceva de cai, vorbim de un șofer care conduce multe mașini cu tracțiune spate sau a condus multe mașini cu tracțiune spate și are experiență să facă chestia asta. Și mi-a spus și el, da, trebuie respectată mașina, fiindcă altfel o să ai probleme majore. Acum, vă rog pe fiecare dintre voi, dacă aveți o mașină puternică, să luați mașina unui amic de până în 150 de cai, să mergeți cu ea 100 de km în trafic. Viceversa, dacă aveți o mașină de până în 150 de cai și aveți ocazia în siguranță să mergeți cu o mașină mult mai tare, ceva de genul, 300-400 de cai, să o faceți, dacă nu măcar în dreapta. Ce e pentru mine important să înțelegeți că există o diferență colosală de performanță între asemenea mașini și asta poate să ducă foarte ușor și la frustrări în trafic. Gândiți-vă la comparația între Focus ST și BMW M3. Haideți să facem la final, să tragem o concluzie puțin mai complexă. Ce îți oferă acest gen de mașină? Îți oferă apreciere sinceră din partea entuziaștilor, al mărcii și nu numai. Toate aceste mici detalii, când te oprești undeva cu mașina, toată lumea se uită la ea, primești un thumbs up, lumea zâmbește, te face să te simți pur și simplu foarte bine. Lucru care e periculos, fiindcă
începi să devii grandoman, începi să uiți că vorbești de o mașină care în anumite situații poate să fie o armă care te omoară pe tine și alți oameni nevinovați. Nu vreau să judec alți șoferi de BMW, fiindcă nu-mi permit chestia asta, dar pot să-mi fac o autoanaliză, un autoportret. Nu depășesc niciodată pe dreapta, nu trec niciodată pe roșu, nu depășesc linia continuă nici dacă trebuie să merg în spatele unui tractor 5 km. Nu-mi place să driftui cu mașina. Și da, știu, posesor de M3 care nu-i place să driftuie. Nu-mi place să driftui cu mașina. Nu vorbesc niciodată la telefon fără sistemul de hands-free. Nu conduc cu geamurile date jos și muzica la maxim, chiar dacă am un sistem Harman Kardon audio. Da, mă folosesc din plin de puterea mașinii în cazul unor depășiri pe drum național sau pe autostradă, mai ales pe secțiunile nelimitate, nu degeaba poți să mergi 300 plus acolo. Semnalizez mereu, fiindcă mi se pare normal să semnalizezi. Parchez mereu regulamentar, nu las mașina în mijlocul drumului. Îmi pun întotdeauna centura, chiar și dacă merg 50 de metri. Și de ce am făcut acest video? Fiindcă consider că există mult prea multe discuții Audi versus BMW, doar ca și un exemplu, și există oameni care trec de acea limită de bun simț când vine vorba de a respecta părerea al cuiva. Respect toate cele menționate mai sus, fiindcă este vorba de bun simț elementar în trafic, vorbim de 7 ani de acasă și nu vorbim neapărat că în Germania sunt amenzi mai mari decât în România dacă nu respect asta, fiindcă este chiar invers. De multe ori amenda în Germania e mai mică decât în România. Faptul că am un BMW M3, ultimul BMW M3, nu-mi dă dreptul să parchez în mijlocul drumului sau să uit de acel bun simț elementar când me aflu în trafic. Că această mașină conferă un statut foarte adevărat. Dar la fel îți oferă și un Audi, un Mercedes, un Porsche. Haideți să nu mai fim așa de răutăcios când vine vorba de alte mărci de mașini și haideți să încercăm cei cu mașini din această categorie care sunt de multe ori culiți în trafic să ne comportăm mai omenește. Vă salut!